Bună, dragi balanțe, și bine v-am regăsit la citirea voastră pentru anul 2023. Această citire se adresează atât balanțelor, cât și persoanelor care aveți ascendentul în zodia balanță sau orice altă legătură cu această zodie. O să abordez această citire pe perioade de câte 3 luni. Haideți să vedem. Avem așa: ianuarie, februarie, martie, aprilie, mai, iunie, iulie, august, septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie. Energia întregii citiri, optul de spade, asta da treabă. Poate aveți legătură cu vreun Capricorn, pentru că și la Capricorn exact aceeași energie am găsit-o, optul de spade cu treiul de bâte, și am amestecat cărțile, ați văzut și voi că le-am amestecat aici, sub nasul vostru. Se pare că aveți vreo legătură poate cu Capricornii, poate aveți o influență din acea zodie pe harta voastră natală. Dar o să vă spun și vouă ce le-am spus și lor, și anume că vă autosabotați puțin. Optul de spade obișnuiesc să o mai numesc cartea plânsului de milă. Și asta e din cauza că nu vedeți luminița de la capătul tunelului și este ciudat că voi, balanțele, de obicei sunteți foarte prietenoase, foarte pozitive. Dar acum aveți o pasă proastă. Vă doriți foarte mult să lăsați ceva în urmă și să schimbați ceva. Vă doriți aici o transformare radicală a vieții voastre și sunteți curioși cum să faceți acest lucru. Observ aici o mare curiozitate în legătură cu o schimbare radicală din viața voastră și probabil în acest moment nu știți exact cum veți face acest lucru și de aia sunteți blocați. Pentru că nu știți exact care este calea de urmat și ce ar trebui să faceți. Dar stați liniștiți că o să vină și răspunsurile pentru voi dacă aveți puțin tică răbdare. Cam asta a fost energia generală. O să pun și câte o carte oracol și o să începem citirea pentru fiecare lună. Uite așa, una de la îngeri și încă una de la cărțile oracol. Și să vedem. Începem cu ianuarie, februarie, martie, unde avem așa, multă abundență. Se pare că în perioada următoare vă așteaptă foarte multă abundență și asta va fi încă de pe la începutul anului. Foarte, foarte multă abundență. După care văd că voi aveți anumite sentimente pe care poate vi le reprimați. Dar Universul vă transmite că aceste sentimente romantice sunt reale și merită explorate. Așa că ar trebui să dați curs sentimentelor pe care le aveți în sufletul vostru. Să nu le reprimați, pur și simplu să dați curs, să faceți să fie bine, efectiv să le lăsați să se manifeste. Dacă iubiți pe cineva, merge și spuneți-i acelei persoane că o iubiți. Dacă vă este drag de cineva, din nou, mergeți și spuneți acelei persoane că vă este drag de ea. Nu stați și nu pierdeți timpul, pentru că sentimentele voastre ar putea să vă aducă foarte multă abundență în viața de zi cu zi. Apoi avem cinciul de monede, regele de monede și roata destinului. Deci e incredibil, incredibil cum se repetă cărțile. Dacă bine țin minte, și la Capricorni au fost aceste două cărți. Felul în care am amestecat cărțile și faptul că întotdeauna eu când iau cărțile le pun în pachet așa, nu le pun toate deasupra, le pun pe la mijloc, împrăștiate. Se pare că sunteți conectați cumva. Nu vă dați voi seama acum, dar ceva conexiune trebuie să fie. Și chiar vă recomand să vă vedeți și citirea Capricornilor. Avem aici cinciul de monede, care arată că un pic vă simțiți abandonați. Sau poate cu gaură în buget. Poate ați cheltuit toți banii pe cadouri de Crăciun și pe Revelion și acum ați rămas cu gaură în buget cu cinciul de monede. Dar fiți fără frică, pentru că regele de monede este alături de voi, și anume o persoană care vă ajută necondiționat. Regele de monede este acel om care poate să vă ajute și vă va ajuta și vă va oferi sprijinul lui. Este cineva care are o putere financiară, că la urma urmei este regele banilor. Este cineva care vrea să vă ajute, nu doar că poate, că mulți pot, dar nu vor să ajute. Vrea să vă ajute. Poate să fie partenerul de viață, frate, soră, poate chiar un coleg de muncă, dar este cineva care vă va ajuta. Dacă lipsurile sunt financiare, veți primi ajutor financiar. Dacă lipsurile sunt sufletești, o să primiți un număr pe care să vă sprijiniți și un prieten care să vă îmbărbăteze. Deci nu sunteți singuri, să știți.
Iar apoi avem roata destinului care arată că fie roata și pătrată tot se mai întoarce odată. Roata se întoarce pentru voi și vă va aduce lucruri minunate. Ok. Haideți să vedem. Să clarific aici cărțile, să văd exact ce cu cincul ăsta de monede, ce aduce el, de ce sunteți amărâți. Pentru că vă uitați la partea goală a paharului și aveți nevoie de o pauză. Pentru voi s-ar putea ca sărbătorile să nu fi fost o relaxare, să fi avut mult de lucru sau poate pur și simplu ați avut de lucru să strângeți după musafiri. Pentru că văd că grijile vin din cauza că aveți nevoie de odihnă. Noule de spade vine cu multe griji. Mereu vedeți partea goală a paharului, la fel ca și în optul de spade. Dar ce aveți voi nevoie este o odihnă. Patrul de spade arată o persoană care se odihnește, își pune ordine în gânduri, se relaxează, se gândește la lucrurile pozitive care ar putea să-i vină pe cale. Și din câte văd aici, tot ce trebuie să faceți este să vă depărtați puțin, că s-ar putea să nu vedeți pădurea de copaci, să nu vă mai îngrijorați și să știți că totul va fi bine. Pentru că va fi bine, dar nu vă mai uitați la partea goală a paharului. Altă variantă ar fi că unii dintre voi sunteți într-o pauză de la locul de muncă, iar această pauză sau o pauză de la o poveste de dragoste și asta vă îngrijorează. Deși pauză de la poveste de dragoste nu prea există, pentru că dacă cineva îți cere o pauză, înseamnă că în acea pauză vrea să încerce cu altcineva. Practic te pune pe post de roată de rezervă și nu e ok. Nimeni n-ar trebui să fie pe post de roată de rezervă. Deci, dragilor, aici voi sunteți îngrijorați din diverse motive, dar nu ar trebui să fiți, pentru că lucrurile se vor rezolva. Ok. Avem apoi cartea Regele de monede, salvatorul vostru, prietenul sau cunoștința care vă va ajuta aici cu o situație. Ia să vedem ce este cu acest rege de monede. Văd aici mult mister în cadrul acestui parteneriat. S-ar putea ca cineva să vă ajute, dar să rămână un mister cine a fost ajutorul. Poate, nu știu, în cazul în care aveți probleme financiare, să vă treziți cu un ajutor, cu, nu știu, dacă aveți rate la bancă, de exemplu, să aflați că cineva va plăti rata sau a obținut o amânare pentru voi. Sau, nu știu, într-un fel sau altul v-a ajutat. Dar văd că va fi un mister. Cartea Marea Preoteasă arată că tot acest ajutor va fi făcut în secret. S-ar putea să aveți un binevoitor, un om care vă protejează din umbră. Iar aici cu cavalerul de spade văd multă agitație. Acea situație în care ești foarte agitat, ești foarte... sunteți agitați pentru că voi nu știți probabil că acest ajutor este pe drumul spre voi. Poate alții aveți intuiția că lucrurile nu o să fie foarte bune, dar acest om vă liniștește. Oricum ar fi, dragi balanțe, să știți că regele de monede este un om care poate, și nu doar că poate, dar vă va ajuta cu o vorbă bună, cu bănuți, cu o cazare, nu știu ce necesar aveți, dar necesarul pe care îl aveți, îl veți primi. Iar aici cu cavalerul de spade v-am spus, aveți agitația asta în sufletul vostru, dar totul va fi bine. Iar roata destinului este dovada pentru acest lucru. Fie roata și pătrată, tot se mai întoarce odată. Să vedem ce se întâmplă cu această roată. Wow, dă norocul peste voi. Șasele de monede în cărțile originale prezintă un om bogat care oferă ajutor săracilor. Practic, dacă voi aveți aici niște lipsuri cu cinciul de monede, șasele de monede este exact ceea ce aveți nevoie, pentru că este răspunsul pentru lipsurile ce le aveți. Deci vă aduce un ajutor. Vreau să văd în ce constă acest ajutor. Suflet pereche. Avem aici iz de suflet pereche. Șasele de monede, șasele de cupe reprezintă o conexiune de suflet pereche, o conexiune dintr-o altă viață, ceva special, ceva wow. Deci acest 6 de cupe arată că în viața voastră există cineva cu care aveți o conexiune specială. Poate să fie acest rege de monede. Este cineva cu care vă înțelegeți din priviri. Poate să fie un străin care a apărut în viața voastră alaltăieri, dar simțiți așa o chimie aparte. Ei bine, omul ăsta va fi ajutorul vostru. S-ar putea să fie o persoană care odată ce intră în viața voastră vă va schimba viața radical și nimic nu va mai fi cum a fost până atunci. Totul se va schimba radical în bine pentru voi. Apoi, în perioada următoare, aprilie, mai, iunie. Wow!
avem vestea că situația se va îmbunătăți. Tot ce vă spuneam, situația voastră se îndreaptă spre bine. Și mai aveți și sfatul să dați o șansă relației din care faceți parte, să lucrați la un parteneriat. Aici, bineînțeles, poate să fie vorba de o poveste de iubire, poate să fie vorba de o poveste de muncă, poate să fie vorba de o afacere, de o relație cu membrii familiei, cu vecinii, cu prietenii. Indiferent de natura relației, relația se va îmbunătăți și dacă voi lucrați la ea și sfatul este să nu dați la o parte această relație. Să nu renunțați la acest om pentru că merită să luptați pentru el. Situația se va îmbunătăți, dar nu dați cu piciorul la o relație pe care o aveți în viața voastră. Apoi avem 4 de monede, nebunul și asul de cupe. Deși la început o să aveți o reținere în a da o șansă acestei persoane, până la urmă văd că o să-i oferiți această șansă pentru că nu avem o carte, ci două care ne arată un nou început. Asul de cupe reprezintă un nou început plin de iubire, iar nebunul ne arată un început plin de nebunie. Practic este cartea cu numărul 0, care arată că luați viața de la 0 și vă îndreptați spre noi orizonturi. Deci din câte văd aici, dragilor, sfatul pentru voi este să lucrați la acest parteneriat. Iar voi veți asculta acest sfat poate pe final de aprilie, pentru că înainte vă văd foarte reținuți. O să vă gândiți, bă, să mă bag, să nu mă bag, să mai dau o șansă, să mă împac, care ar fi calea de urmat. Dar în cele din urmă veți alege să o luați de la 0 și să oferiți toată dragostea de care dispuneți. Totuși aveți grijă că atunci când te împaci în energia nebunului nu rezolvi neapărat problemele care au dus la supărări. Așa că v-aș recomanda pe lângă această împăcare să încercați și să rezolvați supărările din această relație. Și să vedem, în primul rând, de ce sunteți închiși în voi cu 4 de monede. Pentru că cineva își vede aici propriul interes și asta va aduce lupte interioare. Avem 7 de spade, care arată energia unui om ce vrea să-și urmeze propria cale. Dacă voi vă regăsiți în energia 7 de spade, înseamnă că nu prea vreți să mai lucrați în parteneriat, de-aia aveți o reținere, vreți să vă vedeți voi de propriul interes. De ce să mai luptați în echipă când vedeți că celălalt membru al echipei nu prea muncește, cam trage chiulul? Vă vine să trageți și voi chiulul. Și asta vă dă lupte interioare cu cartea Luna. Avem aici zodia pești. Și stați și vă întrebați, ce să fac? Încotro să o iau? Care este calea de urmat în acest caz? Și aveți o mare reținere din cauza că nu știți exact ce să faceți. Apoi, până la urmă, o să decideți să dați o șansă acestei relații, dar, v-am zis, vor fi momente în care veți avea un nod în gât și nu veți ști exact ce să faceți. Dar cu 7 de spade, până la urmă, vă veți hotărî că interesul personal este și interesul echipei și o să munciți în echipă pentru un viitor comun. Iar astfel, veți da o nouă șansă acestei relații. Să vedem exact unde duce acest nou început. Văd că vreți un echilibru. V-ați apărut în propria citire, cartea Justiția, zodia Balanță. Avem și 2 de monede care tot energie de echilibru aduce. Aici avem 2 monede în echilibru, încoace avem balanța în echilibru. Voi veți lua viața de la 0 după ce veți cântări foarte bine toate aspectele acestei împăcări. Și justiția arată că nu îi veți da partenerului decât atât cât merită. Nu o să, ziceam mai devreme că vă este teamă să munciți în echipă pentru că nu vreți să munciți dacă partenerul nu face asta. Ei bine, exact asta veți face, o veți lua de la 0, dar veți cântări foarte bine cât să vă implicați voi și cât se implică celălalt. Din câte văd, este o vorbă aici în Ardeal, a măsura căcăreaza coața. Exact asta o să faceți voi. O să măsurați fiecare implicare. Dacă eu am făcut astăzi ceva, trebuie să facă și celălalt la fel. Dacă eu am făcut aia, el trebuie să facă aia altă. Și tot așa. Și văd că o veți lua de la 0 și vă veți da seama că singurul mod în care această relație poate să funcționeze este să vă implicați reciproc. Iar asta înseamnă că veți lucra la acest parteneriat 50-50%, iar situația se va îmbunătăți. Și voi veți putea beneficia de această poveste de iubire cu asul de cupe. Hai să vedem mai multe detalii despre această poveste de iubire.
Avem cinciul de bâte, care arată că vor fi oameni care vor încerca să vă influențeze sau poate vor fi deja oameni care vor încerca să vă influențeze, dar voi veți decide să-i lăsați pe acești oameni în urmă. Optul de cupe arată o persoană care se întoarce cu spatele la trecut. Pur și simplu se ia și pleacă în treaba ei. Nu vrea să-și bată capul cu nimeni, nu vrea efectiv nu vrea să se complice. Aveți un nod în gât în momentul în care renunțați la cineva, dar pentru a avea parte de acest nou început trebuie să renunțați fie la o persoană pe care o îndrăgiți, poate este un membru al familiei care stă împotriva relației voastre, sau nu neapărat că vă întoarceți la persoana aia cu spatele, gen că nu mai vorbiți cu ea, dar pur și simplu îi zice să-și păstreze părerile pentru sine și să nu vă mai împuie capul. Gen, mamă, nu mai tot îmi da idei, nu mai tot da sfaturi despre povestea mea de iubire, dă-mi pace și nu mai îmi bate capul. Vreau să-mi iau propriile decizii și dacă vă bag cu capul de grindă, aia e. Dar văd aici că vă întoarceți cu spatele la ceva conflicte sau la ceva cotcodăcel de pe margine pentru a da curs unei povești de iubire. Și bine faceți, că la urma urmei voi decideți, voi trageți ponoasele. Dacă ceva nu va ieși bine, voi sunteți cei care veți plăti. Apoi, în perioada următoare, iulie, august, septembrie, veți fi foarte jucăuși. Avem sfatul, fiți jucăuși. Dacă nu sunteți, ar trebui să fiți. Pentru a recaptura romantismul, permiteți energiei voastre să strălucească. Și mai avem mesajul, încearcă să obții mai multă informație. Se pare că sunteți într-o situație în care e nevoie de mai multă energie pozitivă, de mai mult spirit jucăuș, dar e nevoie și să fiți mai informați. Să încercați să aflați de ce vrea Universul anumite lucruri. Să încercați să aflați ce vor oamenii din jurul vostru. E nevoie să fiți mai curioși. Efectiv, să fiți curioși în legătură cu tot ce este în jurul vostru. Apoi avem treiul de spade, care arată că s-ar putea să vă călcați pe inimă sau cineva să facă ceva care să vă rănească puțin corasonul. Apoi avem 10 de monede, care arată că ajungeți la o stabilitate financiară sau sufletească. Ajungeți să fiți stabil într-o relație. Ajungeți să vă regăsiți stabilitatea financiară dacă pe începutul anului ați avut probleme cu banii. 10 de monede este stabilitate de orice natură ar fi ea. Deci eu văd aici multă stabilitate în sufletul vostru. Aoleu, și un nou început. Uite, deja aveți 3 cărți de începuturi. Mai lipsesc asul de monede și cel de spade, că în rest 3 deja le aveți. Asul de bâte reprezintă un început plin de pasiune. Exact cum apare aici, jucăușenie, pasiune, tot acolo, aceeași mărie cu altă pălărie. Sfatul pentru voi este să aveți parte de multă pasiune, să puneți foarte mult suflet în ceea ce faceți, să vă deschideți inimioara în fața oamenilor din jur și să lăsați supărările în urmă, pentru că o șansă apare pe calea voastră în a doua jumătate a anului. Și poate să fie în carieră această șansă, să faceți ceva cu mult patos, poate să fie în dragoste, să aveți parte de o poveste plină de pasiune. Undeva se ascunde această șansă în viața voastră. Și să vedem treiul de spade ce reprezintă. Din nou asul de bâte, incredibil. V-a mai apărut un as, doar că asta se repetă. Eu cred că o să vă călcați pe inimă când o să acceptați acest as de bâte. Pentru că s-ar putea să aveți de ales între inimă și rațiune. Și o să aleagă rațiunea cumva sau... Hai să văd exact de ce vă rănește acest început. Pentru că văd, s-ar putea să fie un pic de sacrificiu în acest început. De a aveți inima rănită. Ce înseamnă inima aia rănită? De ce asul de bâte vă aduce o inimă rănită? Pentru că trebuie să abordați o situație dintr-un alt unghi. Avem cartea Spânzuratul, care presupune ca voi să vedeți lucrurile diferit decât ați făcut-o până atunci. Fie cineva vă roagă să acceptați anumite situații pe care în mod normal nu le-ați accepta, de dragul de a recupera pasiunea din relație, poate să închideți ochii în fața unor supărări pe care persoana dragă le-a făcut. Într-un fel sau altul, vi se va cere să vedeți lucrurile dintr-o nouă perspectivă. Poate până acum n-ați văzut pădurea de copaci. Poate până acum v-ați agitat de la lucruri mărunte. Ei bine, cartea Spânzuratul arată să nu mai faceți chestia asta. Pur și simplu să vedeți lucrurile tamam pe dos decât ați făcut-o până acum. Cu asul de bâte să aveți parte de un început plin de pasiune, iar treiul de spade
vine cu foarte multă, cumva și cu înțelepciune. Că Treiul de Spade e momentul ăla în care îți lași mintea să decidă. Nu te lași influențat de inimă. Și sunteți înțelepte, balanțelor. Dacă voi decideți să luați o hotărâre bazată pe intelect și nu pe inimă, sunteți înțelepte. No, că e cam greu când inima vrea ceva, apoi te bate la cap până obține acel ceva. Apoi vă văd foarte independenți. Aici o să fie o transformare radicală în viața voastră, o transformare în bine. Avem cartea Judecata, care vine cu revelații, se referă și la judecata de apoi. Voi o să faceți pace cu cineva sau cu voi înșivă, sau și cu cineva și cu voi înșivă. Iar astfel o să aveți parte de multă independență cu nouăle de monede și de multă stabilitate financiară și sufletească cu zecile de monede. O să fiți stabili atât voi, cât și voi cu cei din jurul vostru. Nouăle de monede arată că stabilitatea nu se trage din cineva. Că zecile de monede poate să însemne că vă întreține bărbatul. Dar nouăle de monede clar vă întrețineți singuri sau singure. Și voi aici o să aveți o revelație. O să aveți foarte multă stabilitate, dar această stabilitate clar se trage din propria voastră independență. Și din câte văd aici, poate de aia trebuie să vă călcați un pic pe inimă. Poate pentru a avea propria independență trebuie să faceți niște mici sacrificii. Nu știu, să lucrați mai mult, să renunțați la niște plăceri ale vieții, să nu mai aveți atât de mult timp liber pentru ceea ce vă place. Dar, clar, câștigați pe altă parte. Faceți un sacrificiu, vedeți o situație cu alți ochi, dar obțineți stabilitatea mult dorită. Sau poate aici vi se cere să iertați pe cineva și până la urmă o să reușiți. La început vă este greu, aveți inima rănită, dar până la urmă, nu știu, poate vi se cere să vă împăcați cu tatăl copiilor care v-a trădat. Și voi o să fiți rănite la început, o să vă fie greu să faceți acest lucru. Dar la un moment dat o să vedeți lucrurile dintr-o nouă perspectivă și o să vă dați seama că, hei, ce fericit o să fiu știind că copiii mei sunt fericiți. Și atunci o să iert ceea ce este de iertat, fără să-mi pierd individualitatea. Și văd aici și un as de bâte, care vine cu multă pasiune. Dar văd și codoceală. Voi o să treceți peste gura lumii. Să știți că de gura lumii nimeni nu scapă, nimeni. Aici, cu cinciul de bâte, văd gura lumii, văd oameni care vin și vă bat la cap, care nu încap poate de voi. Ei bine, moartea arată că veți face o transformare majoră. Moartea vine cu transformări majore, cu acel moment în care, avem și zodia Scorpion aici, cu acel moment în care lași niște supărări în urmă. Pur și simplu le lași în urmă și îți vezi de drum. Și aici, cu asul de bâte, observ că voi veți avea parte de un început plin de pasiune, chiar dacă la început o să vă bată oamenii la cap. S-ar putea ca Treiul de Spade să fie gura lumii. Poate voi vreți să fiți cu o persoană și neamurile stau pe gura voastră să nu fiți cu acea persoană și voi încercați să le schimbați perspectiva. Totuși e nevoie să obțineți voi mai multe informații. Chiar pentru a convinge pe cineva că omul pe care îl iubiți este vrednic de iubirea voastră. Dar într-un final ce văd este că voi vă veți întoarce cu spatele la toate aceste guri care vă bârfesc, la toți acești oameni care nu încap de voi, până la urmă lăsați în amanet și vă vedeți voi de drumul vostru. Cam asta văd aici. Iar în ultima perioadă a anului, octombrie, noiembrie, decembrie, wow! Se pare că vi se dă mesajul merită să aștepți. Timpul divin este la lucru în viața voastră amoroasă. În cazul în care voi ați avut de așteptat, s-ar putea ca pe finalul anului să vină rezultatele. Sau s-ar putea ca rezultatele să mai întârzie puțin, iar acest mesaj este pentru voi să nu vă pierdeți răbdarea și să știți că așteptarea merită. După care avem mesajul meditația vă va aduce răspunsuri. În cazul în care aveți nevoie de răspunsuri și nu știți de ce trebuie să mai așteptați și nu știți de ce trebuie să faceți lucrurile în felul în care le faceți, încercați să meditați. Să stați voi cu voi în liniște, poate să vă puneți o muzică liniștitoare pe fundal și să, pur și simplu, să vă gândiți la ce este de făcut. Să vă gândiți la lucruri minunate. Pur și simplu să vă gândiți la cum ați putea rezolva situația și Universul vă va trimite mesajul prin meditație. Adică intuiția efectivă va să răspunde ce aveți de făcut sau de ce trebuie să așteptați. Nu știu, ca și când îți pică fisa. Nu știi de unde a venit ideea în mintea ta, dar e binevenită.
Apoi văd doiul de monede, care arată că o să tot jonglați între opțiuni, o să tot analizați. Unii dintre voi poate jonglați între două locuri de muncă, aveți două locuri de muncă în paralel. Alții poate calculați ce să faceți într-o situație anume, dar văd că vă tot gândiți. După care văd aici iarăși energia de 6 de cupe. Este poate sufletul pereche care vă ajută în prima parte a anului, regele de monede. Este acea conexiune specială, acel om cu care vă înțelegeți din priviri și cu care simțiți că vă știți din alte existențe. Iar apoi avem regele de spade, care este un om foarte inteligent. Un om care este strict, dar dacă sunteți cu el în echipă, sunteți în echipa câștigătoare. Poate să fie și o instituție de altfel, acest rege de spade. O instituție, poate un loc de muncă. Să vedem exact ce caută aici în viața voastră. În primul rând, doiul de monede arată că sunteți reținuți. Voi cred că amânați să luați o decizie. Aoleu, sunteți reținuți în fața acestui as de bâte. Deci asul de bâte a apărut de 3 ori. 1, 2, 3. Deci 3, 4, 5 cărți de început aveți. Voi o să jonglați între acest as de bâte și a fi reținuți. Se pare că asul ăsta de bâte se întinde pe o perioadă de vreo 2-3 luni, poate mai bine. Adică vi se va oferi un nou început plin de pasiune, dar voi vă veți gândi mult dacă să-l acceptați sau nu. Și veți tot jongla între a fi reținuți, 4 de monede arată că există varianta care sunteți foarte reținuți în fața unei decizii, sau asul de bâte care reprezintă acest început plin de pasiune. Deci pe de o parte veți fi reținuți, nu veți ști ce să faceți. Pe de altă parte vă veți gândi, aoleu, ce mi-ar plăcea să am un început plin de pasiune. Să încep un nou proiect, să încep o nouă poveste de dragoste sau să reîncep o poveste de dragoste. Mai ales că e vorba aici de un suflet pereche. Nu o să săriți în brațele lui din prima, vă veți gândi mult dacă să faceți sau nu acest lucru, dar până la urmă s-ar putea să-l acceptați pe acest om. Totuși aveți grijă, că sunteți foarte îngrijorați. Iarăși văd că vă gândiți la partea goală a paharului. S-ar putea să fie un om care lucrează pe perioada iernii în depărtare, pentru că văd aceleași energii supărătoare ca și la începutul anului. Și anume văd îngrijorare în nouăle de spade, văd oboseală în nouăle de bâte. Deci voi cu acest suflet pereche aveți ceva de împărțit sau ceva nu pușcă, ceva îi cu virgulă. Pentru că văd multă oboseală, dar deopotrivă văd și multă îngrijorare. În mod normal, 6 de cupe este o energie superbă. Voi cred că stați și vă gândiți, dar vă gândiți la partea goală a paharului. Vă spun, merită să așteptați. Încercați să meditați pentru a afla calea pe care trebuie să o practicați ca să fie bine pentru voi. Dar nu vă mai gândiți la partea goală a paharului. Deci, efectiv, nu vă mai gândiți la partea goală a paharului, că e păcat. Ok. Apoi, să vedem cu regele de spade. Ce e cu regele ăsta de spade? Wow, iarăși apare o carte de început. Eu cred că vă veți gândi dacă să plecați sau nu undeva. Și până la urmă veți lua calea străinătății unii dintre voi. Alții veți începe un nou capitol fără să vă uitați în urmă. Nebunul reapare. Va apăru și aici, că voi tot jonglați, dacă sau nu să o luați pe o nouă cale. Dacă să vă riscați cu nebunul, să începeți ceva nou-nouț în viața voastră. Vă tot gândiți și analizați și întoarceți situația pe toate părțile și până la urmă vă decideți, da frate, mă duc. Văd că și aici o să vă mai gândiți odată. S-ar putea să fie o propunere care vi se face în prima jumătate a anului și care până la finalul anului să o tot amânați. Dar până la urmă, văd că decideți să o acceptați și poate chiar veți călători undeva. Poate veți călători undeva pentru a munci într-o instituție cu reguli stricte. Poate veți călători undeva alături de un om destul de rece, așa, dar foarte inteligent. Dar ce văd aici este o călătorie. Și în momentul în care e viața de la zero și ți asumi niște riscuri, te gândești, băi, da, de-a fi bine. Și văd că a meritat să așteptați. Merită să așteptați să vedeți rezultatele. Pentru unii, poate, pur și simplu mergeți în străinătate să vă cunoașteți persoana iubită cu care ați vorbit online până acum. Alții, poate, pur și simplu începeți afacerea pe care ați tot amânat-o, chiar dacă regulile sunt stricte și hârțogăria e multă. Unii dintre voi poate mergeți fizic într-o excursie, alții este doar o călătorie spirituală în care vă asumați niște riscuri. Dar este de bine și merită așteptarea, merită să vă riscați. Na. Dragi balanțe, aceasta a fost retrospectiva anului 2023. În prima parte a anului să fac un rezumat.
În prima parte a anului văd că un pic sunteți îngrijorați, dar aveți un om care vă susține necondiționat și care o să vă ajute foarte mult să vă faceți singur norocul. Apoi văd că vi se oferă șansa unui nou început pe care îl tot cântăriți, îl tot analizați. Situația se va îmbunătăți pe măsură ce voi vreți să munciți la această șansă, la acest nou început. După aia o să analizați foarte mult dacă vreți sau nu acest început, dar până la urmă îl veți accepta și veți vedea că lucrurile se vor îndrepta spre bine. Dar văd că tot anul o să tot dați înapoi ca și rac, un pas înainte, doi înapoi. Dar până la urmă vă dați pe brazdă și o să fie bine. Trebuie doar să aveți încredere în voi, dragilor. Na bun, ce să mai zic, asta a fost citirea pentru Zodia Balanță 2023. În cazul în care vă place ce ați auzit, nu uitați să-mi dați un like, să vă abonați canalului, este total gratuit și să ne revedem cu bine și la anul care vine. Vă pupă Floarea! Pa, pa, pa!